În urmă cu aproape 3 ani, viața mea era pe punctul să se încheie la acest pod. Podul acesta, fără să realizez atunci, mi-a schimbat restul vieții. În locul acesta, un prieten de-al meu a avut de suferit și îmi pare foarte rău pentru asta, dar viața mea a găsit un alt sens. Am lovit cu mașina un cap de pod cu aproape 200 de km la oră. Omenește, nu mai era nicio șansă de supraviețuire. De atunci, viața mea a luat-o pe un drum nou. Era normal ca să primesc o condamnare cu executare și atunci am zis să mă rog și să citesc Biblia ca să scap. Citind zi de zi, ceva a început să se înfiripe în inima mea. Am început să-L cunosc pe Dumnezeu cu adevărat. În scurt timp a căzut în mâinile mele și cartea 40 de dimineți cu Iisus. Fără să-mi imaginez așa ceva, m-am legat nespus de mult de Dumnezeu. În curs de 2-3 luni de zile, viața mea și a familiei mele s-a schimbat total. Am renunțat la alcool, la țigări, am continuat să citesc Biblia și să mă rog cu și mai mult drag. În scurt timp, am început să mă pregătesc pentru botez și împreună cu mine și soția mea. Anul acesta, în luna mai, amândoi ne-am predat viața lui Iisus prin legământ. Știu că tentațiile din lume sunt mari, dar nu lăsați nimic să vă depărteze de Dumnezeu. Sigur, veți avea de pierdut. Cred din toată inima că Domnul Iisus va veni curând. Eu și casa mea vrem să fim mântuiți în cer cu El. Pregătirea pentru cer presupune o schimbare totală a vieții. Ca să se întâmple asta, trebuie să rămâi conectat nelimitat la Dumnezeu. Schimbarea care a avut loc în soțul meu m-a influențat și pe mine foarte mult. Prin el am ajuns să-L cunosc mai bine pe Dumnezeu. Dacă rămâi mereu conectat cu Dumnezeu, influența ta va fi întotdeauna pozitivă.